toată lumea până fără găsi la un nou episod din jocul ăsta. Dăm play. Înainte să mă plec de el, haideți să cu Zarina, îmi dă un mic cadou. Îmi dă un cadou și nume. Ok, sunt la nivelul 6, mai am sublocat înainte. La toate, acum trebuie așa. Asta. Acolo la toate alea trebuie să fac cum se numește? 2 sesi. Hai să pun așa. Le punem direct în jocul. Așa. Și acum ar fi să terminăm în 2 minute. Și am terminat. Dăm aici. Așa. Și de asta. Nu știu de ce apare așa, dar nu nimic. Gata, am terminat. Și nu știu câte nivele o să facem astăzi. Să te mână fac cu muzică. Fără frumos, nu păca să înseamnă. Nu păca să înseamnă, nu știu câte nivele o să face. Astăzi o să mă facem mâine un videoclip. Da, de mi se încarcă bine greu. Așa. Deci căpșunile trebuie. Fără frumos, nu păca să înseamnă. Da. Nu ar fi să termin în 2 minute sau în 3 minute. Să mă concentrez. Gata, am ieșit. Merit. Așa, și-am terminat. Dăm pe play. Și acum încă mai trebuie. Cred că se caută. Așa mai punem pe soare. Da, fost eu. Dar este jocul ăsta. Cred că o să te apăra. Să te apăra pe. Dar acum nu pot ca să seamă. Gata. Gata. Da. Și uite și mai face doar un nivel. Nivelul 8, dăm mai să play. Și la nivelul 8. Nu vreau. Ce? Nu o să la mănăstire, l-am văzut. Nu-mi place. Yes. Să se termin care că mai repede. Nu. Deci să duc pe la market. Am cumpărat 9 din astea. Ce le-ai cumpărat?
Asta nu, să te mai ușor nivelele. Dar să-i sfără. Trebuie să faci. Uite ce șere. De asta și de asta. Da, mai te pică să mai stăm stăluțese. Gata. Și cam atât cu acest episod. Este ca să terminăm mai nevoie. O stea, acum a fost cu acest episod. Pa!